acum vă spun un lucru, ceea ce la fiecare pregătire care vin la mine înainte de căsătorie, spun la fiecare pereche să nu uite niciodată că nu primul lucru este copilul într-o căsătorie, ci este al doilea. Primul lucru este ca tu, ca soție, să fii fericită lângă acel bărbat care îți este soț și tu, bărbatul, să fii fericit lângă soția care îți este, lângă femeia care îți este soție. Ăsta este primul lucru. Copilul este numai dar de la Dumnezeu dacă ai respectat acest prim lucru. Tocmai de aceea spune, cereți binecuvântarea lui Dumnezeu și în copiii voștri, dar să cereți în așa fel încât copilul să nu vă despartă, ci să vă țină la fel. Tot timpul să vă țină împreună. Cereți binecuvântarea lui Dumnezeu. Noi astăzi, pe voi, iar binecuvântare. Mergeți cu această binecuvântare și aveți grijă, în primul rând de voi, în al doilea rând de soțul sau soția și în al treilea rând de voi. Dacă înțelegeți acest lucru, dacă știți că Dumnezeu vrea să vă binecuvânteze în acest fel, am să spuneți cu voce tare ca să aud și să audă și cei care sunt de față, că până la urmă, cu acest reînnoire a jurământului vostru, sunteți martori ai credinței în sacramentul căsătoriei. Dragi jubilanți, au trecut peste voi 10, 20, 25, 30, 40, 50 sau chiar 60 de ani la Sfânta Căsătorie. Cu atâția ani în urmă, în fața lui Dumnezeu și a Bisericii, a trecut jurământul conjugal. Această sărbătoare încolonează harurile pe care le-ați primit în decursul anilor de la Dumnezeu. De aceea sunt convins că inimile voastre sunt pline de mulțumire față de Dumnezeu, fiindcă bucuriile anilor petrecuți erau darul Lui, iar în greutățile vieții tot El a stat alături de voi. El a dat puterea la fidelitate, El a împărubit viața voastră cu copiii și El s-a autat și cu nepoți. Să vă iubiți reciproc și în anii viitori, să fie între voi pace și bună înțelegere. Suportați slăbiciunile reciproce cu răbdare, purtând împreună greutățile vieții, astfel strângeți niște comori pe care rugina nu le distruge și moliile nu le mănâncă. Dumnezeu, cu ajutorul lui Dumnezeu, astăzi reînnoiți făgăduințele făcute în fața Lui. De aceea vă întreb în numele Bisericii. Vreți să trăiți și în continuare în fidelitate și dragoste cu ajutorul lui Dumnezeu? Vreți să fiți în lume martorii căsătorie creștine indisolubile cu ajutorul lui Dumnezeu? Vreți așa cum ați făgăduit la primirea sacramentului căsătoriei și la botezul copiilor voștri, să creșteți și să educați copiii și nepoți în credința creștină? Să ne rugăm. Doamne Atotputernic, Tu ai binecuvântat pe slujitorii Tăi cu bătrânețe blândă, dă-le harul ca la prin gând și prin fapte să se străduiască spre bine, să se încreadă în Tine, să păstreze dragostea reciprocă și după viața pământească, să câștige viața veșnică prin Hristos, Domnul nostru. Amin.
De asemenea, după cină, luând și potirul cu vin și din nou mulțumind la ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți, căci acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă într iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Aducându-ne așadar aminte de moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne învrednicim să stăm înaintea Ta și să slujim Ție. Te rugăm cu milință să ne unească Duhul Sfânt pe noi, care ne facem părtași de trupul și sângele lui Hristos.
Adu-ți aminte, Doamne, de biserica ta răspândită pe întregul pământ, ca să desăvârșești în dragoste, împreună cu Părintele nostru Papa Francisc, cu Episcopul nostru Martin și cu totul Tău. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri care au iubit în nădejdea ei, și de toți care au pusat în milostivirea Ta, și primește-i să se bucure de lumina vieții Tale. Te rugăm, ai milă de noi toți, pentru că împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și cu toți sfinții pe care din vece ai iubit, să ne urednicim în părtași de viața cea veșnică, să te lăudăm și să te preamărim prin Iisus Hristos, Fiul Tău. Din Hristos, cu Hristos și în Hristos, Ție, Dumnezeule, Tată Atotputernic, unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Îndemnați de rugăciunea Domnului și povățând în învățătura sa dumnezească, îndrăzniți ca spune, Tatăl nostru. Vater unser im Himmel, geheiligt dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unsere Schuldiger, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir vollzuchten sie das von unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kinder. Schenke ihm nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Gebt einander als Zeichen des Friedens und der Freude.
Oltalmad alá kaptunk Istennek szent szülője, nevesd meg könyörgéseink eszűségünk idején, hanem szabadíts meg mindenkor minden veszélytől, a dicsőséges apáról. Uram, irgalmazz nekünk! Krisztus, kegyelmezz nekünk! Uram, irgalmazz nekünk! Uram, hallgass meg könyörgésemet! Az Úr veletek! Könyörögjünk, Úristen, add nekünk mindenkor marasztodat, hogy amit sugalmait folytán tennünk kell, a te segítségeddel azt végrehajthassuk, a mi Urunk Jézus Krisztus által. A mindenható Istennek, az Atyának, a Fiúnak, a Szentléleknek áldása, a szentséges sorra közét irányuljának közbenjárásának, szálljon ránk és maradjon mindenkor velünk. Amen. Most pedig, miután ígértettem, hogy hirdetnünk kell, egy rövid műsorral köszöntjük a házastársakat, az ünnepelteket. Kedden reggel 8 órakor Jézus szíve litániáról jön, szerdán Jézus szíve litánia, csütörtökön Jézus szíve litánia. Pénteken reggel vastag Józsefét 6 hetes. Gyászmise van, szombaton reggel gyászmise van Molnár Istvánét és Margitért. Délután 6 órakor pedig keresztelő. Jövő vasárnap a Szentmise 11 órakor lesz programozható Livitoare, Március Italia. Ești iubita mea cu părul de tei. Soarele a roșit, s-a simțit rușinat de splendoarea ochilor tăi. Eu sunt iubitul tău și aripi-mi cresc. Al meu suflet e treaz, tu mă duci la extaz și trăiesc doar ca să te privesc. Dacă mâine ai plecat, în bucăți m-aș spărâma. Niciun sens n-aș mai avea. Tu ești iubita mea de luni până luni, de când luna se arată până la primul luceafăr, facem dragoste ca doi nebuni. Eu sunt iubitul tău, Duhul tău păzitor. Dacă te îndepărtezi, eu mă mistui de dor și mi-e sete de tine de mor. Dacă mâine ai plecat, în bucăți m-aș sfărâma. Niciun sens n-aș mai avea.